Mai am 3 de aia. Una de pâine, una de... Zi zăpadă! Salut! Una pentru pe cel cu boabă, care e cel parc, și una care e cel care e. Dar nici nu o să spun la guriță. Zăpadă! Zăpadă! Care vine să îmbrace pantaloni cu că n-are colo pantaloni, n-are cizme, n-are nimic. Să uită după castane. Deci trebuie să dau cu. Să botăm zăpadă aici, că noi mai avem la ora. Mergem pe la mică? Mergem pe la mică? M-aș fi dus din medicamentele mele. Ce-am pățit eu dimineața, ce-am pățit? Mi-era frică că pățit. Nu mai vedeam să conduc. Vinea ușa de-n față, la pășire, și îmi băgăm forurile și după cauza forurile nu mai vedem să mai conduc. Când, mă? E dimineața când m-am luat serviciu, ia cu documentarea cu pățitarea. Cum îți băga afară? Îmi băgau, nu mi le băgau, știi, veneau de față și mie mi se părea că mă urbesc farurile lor. Dar nu mi le băgau în față, mergeau normal oamenii. Dar eu nu vedeam. Nu vedeam să mai conduc. Așa de tare mă deranjau farurile alea încât îmi stătea că urbești. Știi cum mergeam? Poate chiar îți dădea, mă. Nu. E, nu.